Bună, suflet frumos! Dacă te-a atras titlul acestui videoclip, înseamnă că aici este un mesaj pentru tine. Te rog să iei doar mesajele care rezonează, iar pe restul să le lași deoparte, pentru că acestea sunt citiri colective. Bun, hai să vedem ce trebuie tu să știi rapid. O să fie o citire scurtă. Ce este important pentru tine să știi în acest moment? E ca și cum nu vrei să lași ceva sau să te retragi dintr-un loc. E ceva ce nu vezi sau oportunitatea pe care nu o vezi. Se oferă o oportunitate de un nou început care să-ți aducă armonie, libertate, odihnă. Dar parcă nu vezi ceva. Ce nu vezi? Ce e aici? Nu vezi că trebuie să se închidă ceva și să se echilibreze o balanță, să se închidă un capitol aici, să se sfârșească, ca tu să ai acest nou început. Ha? Despre ce este vorba? Ce trebuie închis aici? Un conflict, o competiție. Ai primit niște vești. Poate știi că cineva joacă la două capete și te-a trădat. Ai primit aceste mesaje intuitiv. Știi că mai este o altă persoană. Ceva toxic aici. Wow. Ok. E ceva ce îți cauzează așa, să zicem, un pic de confuzie. Ai încercat să ții de ceva, dar ți-ai dat seama că nu e pentru tine. Ok. Mamma mia. Deci cineva văd aici că e în mare dezamăgire și trădare și cu inima frântă, că știe că a făcut o greșeală, încearcă să scape nepedepsit. Deci cineva aici ți-a făcut ție rău, dar tot această persoană suferă pentru că ți-a făcut ție rău, sau că te-a trădat, sau că te-a mințit cu ceva, că a fost cu o altă persoană, sau că a făcut ceva pe la spatele tău. Tu efectiv refuzi să te intereseze de această informație. Stai într-o poziție de putere, ai
încredere deplină în tine și ești un spirit liber, te îndrepți către ape mai liniștite, ești chill, meditezi, n-ai nicio treabă. Și acum văd că cineva are niște blocaje și niște conflicte interioare pentru că s-a sfârșit. Deci această persoană cred că știe că tu știi și nu înțelege de ce nu reacționezi. What the fuck? Ce e asta? Ce e cu energia asta? Cine e această persoană pentru tine? E cineva cu care s-a încercat aici ceva, dar nu a fost o energie foarte serioasă și cred că tu îți vezi în continuare de drum. Pentru că ți... nu. Deci s-a încercat aici ceva, o conexiune, însă nu a fost ceea ce se spera. Cineva a cauzat pierderea de încredere. Tu nu mai ai încredere. Și cineva și-a asumat acest risc, dar acum suferă pentru că te-a făcut pe tine să suferi. Make it make sense. Și probabil această persoană abia acum înțelege anumite aspecte. Jesus. Bun. Ok. Interesant. Tu cum te simți în legătură cu asta? Wow. Bun. Deci... e ca și cum tu înțelegi lucrurile la un alt nivel și nu te grăbești să faci niște acțiuni din impulsivitate, lași lucrurile să moară de la sine, te miști încet și înțelept, dar simți atunci când pur și simplu simți dacă se întâmplă ceva. Pentru că ai o intuiție foarte puternică. Dar privești lucrurile cu foarte mare înțelepciune. Da, pur și simplu magicianul, 3 de cupe și valetul de monede. Pur și simplu simți energetic, pentru că tu ești o persoană care alchimizează foarte multe energii și are o intuiție foarte puternică. Simți când cineva te lingușește, uite, îți dă atenție, vai, love bombing type of shit. Însă, între timp, toată vrăjeala aia era de fapt o manipulare ca să ascundă faptul că mai există o persoană aici, adică cineva e foarte bun la skill-ul ăsta. Doar că sunt niște iluzii, toxicitate. Ok. Tu ai primit aceste informații. Da. Cineva trăiește în iluzii, dacă are impresia că tu chiar nu simți chestia asta, dar cred că știe că știi.
speră să nu știi, e frică. Speră, exact ce ziceam, speranță. 1001. Da, pentru că tu ești împărăteasa, marea preoteasă, roata norocului, asul de spade, deții adevărul, roata se întoarce imediat, împărăteasa și marea preoteasă, o combinație fatală aici. Orice iluzie o treci printr-un filtru și imediat ai aflat ce-i... Uite, se dărâmă tot. Turnul. Tot ce e toxic aici nu rezistă foarte mult. Pentru că tu vezi care e adevărul. Vezi. Marea preoteasă. Marea preoteasă este foarte conectată cu lumea subtilă și atunci o să prindă imediat semnalul, frecvența, că ceva nu este în regulă. N-ai cum să porți o mască în fața unei persoane care este conectată cu divinitatea. N-ai cum. Da, și această persoană acum suferă pentru că ți-a făcut ție rău. Altceva? Hehehe. Mai vrea o oportunitate să lucreze la asta, să vină cu o ofertă romantică. Dar ca să vină către tine e conștient, aoleu, că ești împărăteasa și marea preoteasă și trebuie să vină, poate ai legătură cu cineva din zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, nu trebuie neapărat să fie. Ideea este că știe că trebuie să vină corect către tine, încearcă să scape nepedepsit aici, să treacă pe lângă adevăr și să vină cu ceva, dar tu o să simți asta, sigur, pentru că marea preoteasă. Deci o să încerce să treacă peste adevăr și să vină cu romantism, să vină cu o ofertă către tine, să vină cu ceva, să vină cu vești, să spună marea cu sarea, să... Da, exact, să-ți spună marea cu sarea, dar de fapt nu. Da. Deci o să vină către tine cu ceva. Pe moment o să pară că merge, dar o să fie o mare dezamăgire. Și o să fie un capitol încheiat aici. Pentru că această persoană nu spune adevărul. Avem 7 de spade pe spatele pachetului. Nu spune adevărul. O să se cauzeze un conflict. Dar această persoană minte și acest capitol se închide. End of discussion. Discussion. Dacă această persoană are impresia că poate să planifice chestii pe la spatele tău sau... Nu. Acum probabil și-a dat seama ce greșeală colosală a făcut. Să încerce să mintă o persoană spirituală. Hai, serios. Do you think... Do you know that I can see you? Do you know that I can see you? Ceva de genul. Da. Of, unii oameni sunt așa de amuzanți. Anyway, ăsta a fost mesajul scurt pentru tine. Ai un nou început în care probabil intuiția ta o să meargă la un cu totul alt nivel, pentru că cu cât ai mai multe experiențe de genul, cu atât treci la un alt nivel și la un alt nivel și așa mai departe și îți upgradezi puterile spirituale. Că practic provocările astea prin care trecem sunt doar un pod către înțelepciune sau către skill-uri. Așa că enjoy your ride. Spune-mi dacă acest mesaj a rezonat în comentarii. Dacă ai nevoie de o citire personală, găsești detaliile jos în descriere. Te pup, să ai o zi minunată, la fel ca sufletul tău.